fost da, fișortul, trage drapuce la gură, trage țigări la masă și alea să le la muie. O să-i placă Marlboro-ului. Trebuie să punem curaua pe el. Nu se mai poate așa ceva. Drăgușora nostru fumează. Ok, drăgușora lui vecinul fumează. Și m-am dus și am luat țigara de la el. Tu ești prost la capri. Și unde e găsit țigara asta? De unde-i scos-o? La muie. Ok, la el în geantă, în ghiozdan la el. Am zis că fac stop cardiac când am văzut țigara aia acolo. N-am crezut niciodată în viața mea că copilul meu, tot un știi, trage la măsă. Trebuie să faci ceva, că nu mai pot. Fii atent, de azi înainte, când ajunge dracu de la școală, îl miroși, haine, gură, degete. Gata, nu se mai poate așa ceva. Și dacă miroase țigară, îi tai degete. Să vezi dacă mai pune mâna în loc de țigară. Eu bag pe gât. Pot, Costache. Vă terminați psihic. Într-o bună se voie să bați groapa. Pune mâna și vorbește cu șortul. Așteaptă-l. Nu mai pot.